Ne-a atras atenția o altă problemă de sănătate, din păcate mai des întâlnită decât ne-am dori, respectiv apnea în somn. Îi urez bun venit, doamne doctor Diana Velescu, medic specialist pneumolog în platoul Tablete de Sănătate astăzi. Bună ziua, doamna doctor! Bună ziua! Mulțumesc foarte frumos pentru invitație și mă bucur să abordăm această temă, pentru că de cele mai multe ori suntem furați de activitatea de zi cu zi și somnul este cumva cenușăreasa. Și mă bucur că putem să îi dăm importanța cuvenită. Foarte frumos spus, pentru că, după cum discutasem noi și înainte, poate să ducă la o serie de complicații chiar foarte serioase această apnee în somn. Dar până să ajungem acolo, doamna doctor, ne povestiți puțin ce înseamnă, de fapt, când știm că avem apnee în somn, la ce se referă acest diagnostic? Da. Apnea în somn este de fapt o tulburare respiratorie care se petrece în cursul nopții și presupune opriri frecvente care se întâmplă în timp ce noi dormim, fără de care să fim conștienți. Aceste opriri se întâmplă datorită îngustării căilor respiratorii și pot fi cu durată mai mare de 10 secunde, fiind urmate de microtreziri și de scădere a saturației oxigenului. Toate acestea ne conduc la un somn neodihnitor, fragmentat, cu consecințe atât în cursul nopții, cât și în cursul zilei și activității noastre de zi cu zi. Mm-hmm. Microtreziri însemnând, doamna doctor, că ne trezim sau doar creierul nostru se activează pentru scurt moment? Da, asta înseamnă că noi nu suntem conștienți pe deplin, dar din cauza acestor opriri și a saturației scăzute, creierul face un efort și ca să ne trezească teoretic și atunci el este treaz, dar noi nu suntem conștienți de această trezire și astfel, prin această fragmentare, apare și somnul neodihnitor și oboseala marcată din cursul zilei. Uh-huh. Și atunci oboseala mai degrabă, ca urmare a somnului neodihnitor, am putea spune că este un simptom al apneei în somn, dar sfărăitul fiind un semnal care poate să atragă atenția cel puțin partenerului sau partenerei. Desigur, că ceva nu e în ordine. Absolut. De cele mai multe ori, să știți, această patologie este mai des întâlnită în rândul bărbaților și de cele mai multe ori, doamnele sunt cele care îi aduc de mână pe soț și spun, doamna doctor, soțul sfărăie, îi mai dau câte un cot, se întoarce și pe o parte, dar și acolo sfărăie și de multe ori stau și număr câteva secunde cât timp îi se oprește respirația. Nu este normal, iar peste zi ce se întâmplă, este mai iritat, observ că nu mai ține minte, îl trimit să facă ceva cumpărături și se întoarce fără să țină minte și, într-adevăr, aceste fenomene sunt mult observate mai mult de cei din jur decât persoanele în cauză. Sunt și anumite persoane care dau atenție, dar și mai mult aceste simptome se manifestă odată cu înaintarea în vârstă. Poate când suntem mai tineri și mai implicați în tot felul de activități, ignorăm anumite semne și simptome. Foarte interesant. Apnea în somn, înțeleg că poate să fie o justificare pentru un set complet de comportamente pe care le putem avea. Desigur, este foarte întâlnit, deși mulți dintre la șoferii profesioniști, cam 25-30% dintre aceștia suferă de apnee în somn, dar sunt ușor reticenți când vine vorba de diagnostic, de tratament, pentru că de cele mai multe ori consideră că este o corvoadă în desfășurarea muncii, dar nu pun în balanță faptul că pot să producă accidente și probleme pentru cei din jurul lor. Dar de ce apare această problemă? Înțelegem de la dumneavoastră că mai degrabă în rând
rândul bărbaților, nu exclusiv, dar mai degrabă în rândul bărbaților. Da. Oboseala, probleme de concentrare, a atenției, de memorie pe parcursul zilei și sfărăitul din timpul nopții par să fie o serie de simptome care să caracterizeze. Dar știm de ce apare în rândul mai degrabă acestor persoane care sunt câțiva factori care pot să conducă. Unul dintre cele mai importante este obezitatea. Uh-huh. Obezitatea, de ce? Deoarece se depune inclusiv la nivelul căilor respiratorii, dacă avem un gât mai gros, unde se depune odată ce avem obezitate globală, și la nivelul căilor respiratorii și în special la nivelul gâtului se depune strat de grăsime, limba de asemenea se infiltrează cu grăsime. Și atunci, în momentul când mă pun pe spate să dorm, mușchii în timpul somnului se relaxează. Asta este fiziologic la orice persoană. La cei care sunt cu obezitate, fiind totul mult mai îngustat, se produce obstrucția asta mult mai accentuat decât la o persoană care poate este normoponderală. Dar putem avea surprize și în cazul acestora, cei care sunt slabi. De ce? Pentru că pot exista probleme și în sfera ORL. De exemplu, dacă avem o deviație de sept accentuată sau polip nazal, toate acestea pot să influențeze partea obstructivă. Mm-hmm. Alți factori de risc, cum ar fi, spre exemplu, fumatul sau stilul de viață, poate în vreun fel să influențeze apnea în somn? Sigur că da. Foarte mult, cum spuneam, somnul este cenușăreasa și nu punem accent pe calitatea somnului. Exact, este. Exact. Dar foarte mult... ca și factor de risc, mai avem, de exemplu, o hipertensiune la un pacient tânăr, o hipertensiune rezistentă la tratament, cum se spune în termen medical, o hipertensiune malignă, poate să fie cauzată de această apnee. De asemenea, pacienți care au deformități în sfera ORL sau la nivelul feței, care au, de exemplu, mandibula mai în spate sau care au limba mai mare, macroglosia, sau care au amigdalele mai mărite, pot să fie de asemenea factor de risc pentru dezvoltarea acestui sindrom de apnee în somn. Dar clar, obezitatea este pe primul plan. Pe primul loc. Da. Iar dacă discutăm și despre obezitate și despre acești factori pe care ați amintit mai devreme, înseamnă că este posibil ca apnea în somn să apară și în rândul copiilor care suferă de aceste probleme? Desigur, și în rândul copiilor și de asemenea sunt patologii cum este, de exemplu, sindromul Down, unde există de asemenea deformare la nivel osos, la nivelul feței, și atunci poate să apară inclusiv în rândul copiilor. Are vreun rol încărcătura genetică? Dacă știm că în familie părinții, spre exemplu, au suferit de apnee în somn, are vreun sens să ne frământăm sau să ne îngrijorăm din tinerețe că poate la un moment dat vom suferi de asta? Da, nu putem spune cu exactitate. Pur și simplu sunt unele persoane, dar nu s-au găsit exact cauze genetice, să spunem. Sunt anumite persoane care au tonusul muscular de la nivelul căilor respiratorii, îl au mult mai... practic, mușchii se relaxează mult mai tare decât la altă persoană. Și atunci, nu înseamnă neapărat că trebuie să fiu obez ca să am partea asta de apnee. Și cum ați spus și mai înainte, cum ați amintit de fumatul și alcoolul, au un rol foarte important. De ce? Pentru că fumatul păstrează inflamația
și produce inflamație la nivelul căilor respiratorii și atunci din nou apare această obstrucție, iar alcoolul are rol în relaxarea musculară și atunci face ca mușchii să fie mai relaxați și să se producă evenimentele. De asta nici nu este indicat, cum se știe, avem voie să bem un pahar de vin, dar ar fi indicat ca și paharul acesta să îl bem cam cu 5 ore înainte de a dormi, tocmai pentru a nu ne influența somnul. Cred că teama că nu putem respira și acea senzație de sufocare pe care în alte dificultăți de natură mai degrabă psihologică le întâmpinăm această teamă, este una dintre temerile fundamentale ale oamenilor, teama de a nu mai putea respira câte vreme nu respirația până la urmă este, este acel element atât de subtil care susține întreaga viață. În cazul în care suferim de apnee în somn, există vreun risc major, de câteva secunde. Acum știm că putem să nu respirăm și dacă nu greșesc, recordul în menținerea respirației subacvatice este de 6 minute. Sigur că acolo discutăm despre antrenament, despre până la urmă oameni profesioniști care cu asta se ocupă, înotători de performanță, care reușesc să-și țină respirația o perioadă lungă de timp. Ne este teamă de asta, de senzația de sufocare. Există vreun risc însă în cazul acestui diagnostic, dacă se prelungesc acele câteva secunde sau poate se însoțesc de alți factori de complicație? Sigur că da, sigur. În timpul nopții pot să apară aritmii, modificări ale pulsului. Pacienții care, de exemplu, sunt suferinți și de o problemă coronariană în combinație cu apnea în somn și cu pauzele acestea pot să sufere chiar un infarct miocardic. Poate să apară accident vascular cerebral. De asemenea, la pacienții în sfera respiratorie, cei care poate suferă și de BPOC sau de ast bronșic, influențează instalarea insuficienței respiratorii și poate să apară riscul de moarte subită. Pentru că sunt într-adevăr pacienți care poate nu respiră și până la 2 minute, dar pauzele astea sunt atât de dese, că spuneați mai înainte de cei care sunt antrenați și pot să stea sub apă, aici pacientul nu este antrenat și plus de asta asociază alte comorbidități. În plus de asta, factor foarte important, pentru că toate astea pot să conducă și către depresie și desigur, și asta nu doar datorită calității somnului, ci s-au demonstrat mecanisme de inflamație care sunt cunoscute atât în depresie cât și în partea de apnee în somn și de asemenea încă o complicație majoră care este foarte supărătoare atât pentru noi cât și pentru cei din jur, declinul cognitiv. Pentru că prin aceste desaturări continue practic în creier, creierul suferă microinfarcte de care noi nu suntem conștienți. Dar pe parcurs ce înaintăm în vârstă ne dăm seama că uităm tot mai mult și că nu putem să ne menținem la atenția maximă. Aveți pacienți, doamna doctor, care vin după mulți ani de suferință tăcută în timpul nopții, fără să-și fi dat seama și pe care îi diagnosticați după o perioadă lungă cu apnee în somn? Da, sunt pacienți și asta tot la fel, cumva partenerele de pat ne indică. Spun, da, soțul am observat că are opririle astea sau de vreo 5-8 ani. E, între timp, pacientul mai asociază și alte comorbidități sau sunt pacienți care nu aveau, erau cu obezitate, nu aveau diabet, dar care au dezvoltat diabet tocmai din această cauză, pentru că apnea favorizează și dezvoltarea diabetului. Și ajung așadar să fie diagnosticați. Diagnosticul se face plecând de la anumite investigații sau este un diagnostic bazat pe simptomatologie? Da, diagnosticul este bazat atât pe simptome,
cât și pe o anamneză amănunțită. Asta este foarte importantă, discuția cu pacientul, discuția cu partenerul de pat, identificarea simptomelor și de asemenea există un dispozitiv care se numește poligraf cardiorespirator, care se înmânează pacientului să doarmă o noapte cu el, ulterior este returnat și există un soft care îl descarcă și prin care putem observa fluxul de aer, saturația oxigenului, poziția în care doarme pacientul, efortul respirator, aceste pauze respiratorii și are inclusiv un microfon care înregistrează partea de sfărăit și este un indice care ne arată cât de severă este această boală, pentru că dacă sunt pacienți care poate au 15 de opriri pe oră, unde putem să spunem că avem o formă moderată, sunt și pacienți care au și 80 de opriri într-o oră, deci practic ei mai mult nu respiră decât să respire și aici trebuie un pic de văzut pe partea, de exemplu, dacă este un pacient tânăr care acuză sfărăit, somnolență și la examen obiectiv observăm că este normoponderal, nu are un gât gros, dar putem observa o deviație de sept. Eu susțin foarte mult partea de discuție multidisciplinară, vedeți, e o patologie care cuprinde cardiolog, diabetolog, orelist, pentru că sunt, de exemplu, pacienți care după ce își rezolvă problema în sfera ORL, s-ar putea să nici nu aibă nevoie de tratamentul standard sau să fie nevoie de corecția aceasta în sfera ORL pentru a putea tolera mai ușor tratamentul pentru apnea în somn. Așadar, practic, după o noapte în care acest aparat îmi scanează felul în care dorm sub mai multe dimensiuni și acuzele subiective, personale sau ale partenerului, partenerei, putem pune diagnosticul de apnea în somn, dar și înțeleg severitatea, forma, gradul în care apare această problemă de sănătate. Exact. Și în funcție de această severitate, e clar, primul obiectiv pe care trebuie să-l stabilim este, dacă e vorba de un pacient cu obezitate, trebuie foarte mult să lucrăm pe partea asta de scădere în greutate. Acum, dacă este o formă severă, nu așteptăm până scade pacientul 30 de kilograme în greutate, ci cu ajutorul nutriționistului și cu ajutorul tratamentului care constă, practic tratamentul din apnea în somn, constă în dormirea cu un aparat în fiecare noapte, un aparat cu o măscuță, foarte multă lume asociază cu o trompică de elefant și rolul aparatului este să împingă presiune și să țină căile respiratorii deschise ca să nu se mai producă aceste obstrucții, dar de asemenea este foarte importantă și partea de igienă a somnului. Pentru că trăim în lumea tehnologiei și atunci, de multe ori când ne ducem la culcare, suntem tentați să luăm telefonul cu noi, să lăsăm televizorul, să avem un sunet de fundal sau luăm laptopul să mai punem ultimele fraze la proiect. Asta ar trebui să fie un factor foarte important care ar trebui eliminat din viața noastră, adică dormitorul să fie strict pentru dormit, nu pentru lucrat. Ar trebui, ideal ar fi să putem să ne stabilim o oră de trezire și o oră de a ne pune la somn. S-ar fi minunat să putem să păstrăm lucrul acesta și în weekend, dar de obicei în weekend avem alte probleme. Temperatura camerei asta contează? Asta este foarte important, să fie temperatura, ar fi ideal cu un grad, două mai jos decât în restul camerei sau măcar simplă aerisire, să nu se fumeze în dormitor. Pentru că inclusiv fumul și ce mai rămân, particulele care se depun pe așternut, le inhalez și atunci îmi favorizează inflamația căilor respiratorii, să nu consum alimente excitante cu 4-5 ore înainte de a dormi, să nu am o masă copioasă după ora 20,
pentru că tot sângele care ar trebui să fie către creier și pentru refacerea organismului se va focaliza pe stomac și pe intestine pentru a digera și, de asemenea, un factor important ar mai fi dacă vrem la prânz să dormim, să nu depășim 45 de minute. De ce acest lucru? Pentru că somnul nostru este format din mai multe cicluri de somn. Aceste patru cicluri au în jur de 90 de minute și ideal ar fi să facem 5-6 cicluri pe noapte. De asta, revenind la patologia de apnee în somn, pacienții care suferă de această patologie, de cele mai multe ori ei experimentează doar primele stadii de somn, care sunt cele mai superficiale, ei neajungând să se odihnească în stadiu cu unde lente și cu mișcări rapide ale globilor oculari. Și de cele mai multe ori sau de multe ori, în cazul în care apare oboseala, apare somnolența pe parcursul zilei, dar în timpul nopții nu ne odihnim corespunzător, unii oameni de multe ori apelează la medicație, că e o medicație naturistă de somn sau chiar este medicație psihiatrică pentru somn. Luăm acea medicație care practic într-o anumită măsură ne sedează, nu ajută somnul natural să se manifeste pe parcursul nopții. În cazul în care însă mă întrebam acum, luăm medicație de somn și suferim de fapt de apnee, există aici o complicație? Ar trebui să fim atenți la cum ne automedicăm? Poate pentru astfel de situații când de fapt problema este în altă parte și uite, cu acest aparat am putea să o diagnosticăm și să apelăm la tratamentul cauzei? Sigur că da. Din nou aici intervine discuția multidisciplinară și apelarea la un medic psihiatru și desigur și la un psihoterapeut. Pentru că aceste medicamente pot fi folosite în special când discutăm despre insomnie. De exemplu, și cele care sunt pe bază de plante pot ajuta până într-un anumit punct. Inclusiv și medicamentele cu substanță activă se administrează pe o perioadă scurtă de timp, dar trebuie să găsim cauza. De asta trebuie discuție și acum am început să am legături inclusiv și cu medicii psihiatri, pentru că și acolo există categoria medicamentelor de benzodiazepine, care au rolul să scadă saturația oxigenului și atunci, pe de altă parte, induce somnul și starea de bine, dar pe de altă parte, dacă am un sindrom de apnee în somn, poate să-mi accentueze simptomatologia și să-mi agraveze. Și atunci de asta este necesară această discuție multidisciplinară. Și apoi este foarte important și ca pacientul să vină să se adreseze medicului specialist atunci când suferă de probleme de somn, până la urmă de toate tipurile. Insomnia e una des întâlnită, insomnia de adormire mai degrabă, dificultatea mă pun seara în pat și nu reușesc să adorm și atunci îmi trec prin minte tot felul de gânduri și cu cât trece timpul mă îngrijoresc tot mai mult că n-am reușit să adorm și mâine nu voi face față. Dar înțelegerea faptului că somnul este absolut vital pentru supraviețuire și pentru a avea o viață sănătoasă și are reverberație, uite, în atât de multe spectre care au legătură cu sănătatea noastră, de fapt, din cenușă reasă, așa cum foarte frumos ați spus la începutul discuției noastre, cred că ar trebui să-l aducem mai aproape în preocupările noastre din timpul zilei, pentru că, până la urmă, el susține efortul pe care îl depunem ziua. Ați amintit o categorie profesională interesantă, nici nu m-aș fi gândit la asta, că anumite categorii poate profesionale sunt mai predispuse la probleme de somn. Sunt și alte oare, nu știu, categorii de risc în rândul populației generale care ar putea să fie mai atente la această problemă de somn? În primul rând, putem face referire la vârstă. Odată ce trecem de 65 de ani, cam asta este limita de vârstă, ne putem gândi la partea de apnee, de asemenea femeile care sunt gravide, deoarece acestea încep să ia în greutate și de asemenea în retenția
de apă se infiltrează căile respiratorii și atunci predispun spre această apnee. Și desigur, pacienții cu patologie cardiovasculară, pacienții cu afectare neurologică, deci este un cumul de comorbidități. Da, foarte interesantă această discuție și ne-a prins foarte bine la mijlocul zilei să avem această discuție despre somn, pentru a înțelege de fapt cât de important este pentru sănătatea noastră. Vă mulțumesc foarte mult pentru toate aceste informații. Și eu vă mulțumesc frumos pentru invitație.